ce sfaturi aveți pentru cei care vor să candideze totuși, având în vedere că ați scris deja 4 candidați în primul concurs? Să se înscrie cât mai mulți, să se înscrie evident procurori care îndeplinesc condițiile legale și să-și facă program managerial din care să rezulte starea de fapt actuală a DNA-ului, din care să rezulte măsurile de îmbunătățire a activității, din care să rezulte și un grafic privind realizarea măsurilor de, mă rog, îmbunătățire a activității. Nu poți face o chestiune descriptivă ce este DNA-ul și cât de bine a funcționat.